Lena vomită, săraca. A avut toxi-infecție alimentară, iar Milena o ajută, îi ține părul. Puțină intimitate, te rog. Hai mai repede. Mai durează mult, întârzi la ore. Imediat, scuze. Acum. Vrei să te speli pe mine? Fix asta mai trebuie și așa întârziem, Laura. Ce ori avem? Chimie. Firare. Dar nu te mint, crede-mă, când vin acasă nu mai mi-e frică.